Salut toată lumea, eu sunt Sen. Sper că nu poți să-mi schimbi încă numele. Deci bun venit toată lumea la gaming. Pardon, la Fallout Shelter. Ok, asta ce face? Perception. Eu în 21 de minute asta creează o cutie de țigări. Nu, bă, eu asta, făcut 2 grenade până acum slab. Dar uite-mă cum mă uit cu camera aia. Deci zici că-s ceva Terminator de trebuie să mă uit așa la el. I'm Terminator and I will shoot you right in your face. Nu poți să te duci la ăsta, la sleepover, la petrecere în pijamale, fără să te las eu. Da, Cici. Da, pentru că n-ai nici măcar 5 minute de când ai născut copcile. Știai asta? Vai, și mama mea a spus că sunt născut de 1 săptămână. Dar totuși, cum poți să mergi și să vorbești? Stai. Ce mă zici că asta e o fortăreață din perne? Deci asta nici măcar din lemn nu poate să fie. Băi, voi vedeți? Opa. Te-am găsit, bă! Doamne, ce bine îi! În sfârșit l-am găsit, mai trebuie să găsesc 2 ciudați de ăsta care se ascund la mine în beci ca să găsesc ca să primesc un animăluț. Uite, de exemplu, ca un cățel de ăsta. Cuciu, vedeți, ce are pe rău zi. Oh my god. Enchante. Rusty BB gun. Doamne, arma aia nu dă nici măcar damage. Asta e cea mai importantă. Ăsta se uită la taxul de parcă ar fi cea gen. Ioi, tati, te joci cu grenadele, poți să jonglezi și eu. Da, copcile, poți. Da, și după aia tot îl sâcăie la cap până când spune, bă, eu ies puțin din cameră, poți să scoți cuiul la grenadă și să încerci să jonglezi. Și după aia nu mai vin raiderii. Și numai copcilul dă un șut în grenadă, zboară direct lângă ea. Dar nu vreau să-mi distrugă toată de aici, așa. Asta e că atunci și taxul se rănește. Dar totuși nu poți arunca grenade în jocul ăsta. Deci... Dar fiți atenți ăsta, ce concentrat e. Ce, mă, cu cine vorbești, bă? Cu mine, bă. Cu mine, băiete. Că eu sunt overseer-ul. Eu vă văd pe toți. Absolut tot ce faceți. Dacă stați degeaba, vă pedepsesc și vă pun să vă băgați forță în voi, pentru că sunteți niște fetițe. Cu cine vorbești, bă? După aia o să fii prietenul cuiva. Mildred Knight. Pot să le schimb numele! Tirist. Nu, uite. Femeie. Nu. Tipa. Level up. Raiders. New. Duceți-vă, împușcați pătăți, păi. Ia-ți o pușcă, ia-ți un shotgun, ia-ți tot ce vrei. Dar ia-ți o armă,
pune o mână și trage în turiștii ăștia. Hai, eu mă, turist, cormă. Eu mă, câți doi cu pistole. Dar păi nu o să mai fie așa fericit. Ar fi culmea să vină Temi, numai salut ciudaților, salut Temi. Și după aia, boom, headshot. Mă întreb dacă pot ăștia să se predea. Ăștia ceva gen unde-i toată lumea. Și după aia când se bagă ăștia toți înarmați. Fiți atenți. Boom, headshot. Da, ui, că deja și-au damage. Pastile, pastile, pastile. Pastile, pastile, pastile. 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 Toată lumea, ia pastile. O, da, dead. Collect. Încă o toată lumea pe ea. Hai, tăți, trageți. Dă-i. Dă-i bătaie. Boom, headshot. Vedeți cum dansează? Dead. Yay, toată lumea e fericită. Ce gen, yay, am împușcat o persoană care a venit să care încerca să ne distrugă shelter-ul. Și să ne împuște pătăți. No, hai, care au ajutat. Că toată lumea, pastile. Op, op. Pastiluțe. Op, op. Pastiluțe. Op, pastiluța mea. Op, op. Toată lumea e bine. Op, op. Toată lumea dansează bine. Oh, copilul unde? Bă, ai bunica ta. Da. Scot carton. Bunica din satul mare. What? Ce ciudat e. Așa numele perfect, bunica. Opa, n-am timp de capre de-astea. Unde ești? Iar îl îmbeci. Uite, te-am găsit. Eu, ce bine e că îi găsesc acum pe toți. Bă, dar trebuie să fii rapid, să te uiți așa, bă, unde e ăsta? Ioi, îi acolo în beci. Totuși, de ce se ascunde câteodată lângă oameni? Și că dacă jucăm sporturi în sălbăticia aia, bă, nu jucăm. Știi ce jucăm? Trage în râu, draci. Dead Claw. Așa, doar cum iei tot felul de rocket launcher-uri și tragi în ăsta, cum îi se zice, în Dead Claw ăla care e gigantic și dacă le enervezi când îți dă una e zburat în soare. Vedeți soarele la mare și rotund, acolo ajungeți. Deci, uitați, de aici, dinăuntru, faci așa o ventilație prin tavan și e zburat în soare. Mă întreb oare ce o să zică Temi Flakes când vin acasă. Am fost atacat de un Dead Claw, mi-a tras un bobârnac, am zburat în soare, dar m-am întors. Pentru că sunt Batman. Steampack. Stai, Steampack-uri face. Steampack-uri. Eu ai 97 de Steampack-uri. Bunica din satul mare, haida. Deliver to baby. Trebuie să așteptăm până se aude dân, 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 ca să găsim.
un cuțur sau cea de genul. Cum ar fi o mâță care nu te ajută cu nimic, doar te zgârie până te lovești. Da, chiar mă uit la tine, Scott Cawthon. Nici măcar nu ești considerat o persoană pentru că ești mic ca o scobitară și n-ai nici 5 ani. Ești doar copilul lui care? Al lui ăsta, lui Patrick. Patrick. Așa, nu. It's been a long time. Nu primești înghețată în seara asta. Pentru că niciodată nu se face seară. De fapt, primești de seară dacă se face seară. Eu mă, ăsta, Michael Jackson. Tipa. Knock, knock. Copilul Ciocan. Așa e bine. Oh my god! Raiders of the Raiders of the Pop. Opa. Opa, opa, opa. Mișcă-te repede, mișcă-te repede. Oh god, nu, nu, nu. Uite-l! Nu! De ce? Las, găsim altul. Bă, ce scrim am dat. Mă, na. Te-mi întoarce-te acasă, fiindcă ești bolnavă, dar totuși ai o chestie bună, care e slabă. S-a auzit cumva un tân. Dar, god, ce nașpa a fost. Eu cum se uită la taică-su. El e ceva gen... Oi, bate în lemn. Mă uit în soare și strig. Outgrown. Trouble. You should not touch the hard ground. Trouble. Atât a fost pentru episodul acesta. Noapte bună! De fapt, o seară.